face ce-ți dorește sufletul. Da, am considerat să facem o melodie în care să poată să înțeleagă din acest mesajul acestei melodii, de fapt, în care să-i caracterizeze pe Moni, pe Iri, pe Oana și pe Pepe. De fapt, mai multe lucruri cred că o să înțelegeți, avându-l pe Sorin Copilul de Aur, pe Simona Rădulescu și pe Dănuț Ardeleanu. Eu zic să ascultăm piesa, mai întâi să vedem despre ce este vorba. Despre ce este vorba. Telespectatorii trebuie să înțeleagă despre mesajul acestei melodii. Haideți să lăsăm. Irina și Columbeanca, Pepe și Guzăvoreanca, ei trec cu lacrimi fiecare, pentru o decepțiune mare. Monica strânge destinul, că la inimă copilul, Pepe a rămas cu rana, de când nu mai e cu Oana. Irina și Columbeanca, Pepe și Guzăvoreanca, trec cu lacrimi fiecare, nicio decepție mare. Monica strânge destinul, când la Irine copilul, Pepe a rămas cu rana, de când nu mai e cu Oana. Irina și Columbeanca, Pepe și Guzăvoreanca, trec cu lacrimi fiecare, pentru o decepțiune mare. Monica strânge destinul, când la Irine copilul, Pepe a rămas cu rana, de când nu mai e cu Oana. Nu credeam că vei ajunge să te plictisești de mine. Credeam că sfârșitul lumii mă va prinde lângă tine. Dacă tot nu m-ai iubit și n-ai avut gânduri bune, ce-a fost în mintea ta să aduci un copil pe lume? Dar asta e viața în lumea mondenă și ca alte cupluri avem o dilemă. Irina și Columbeanca, Pepe și Guzăvoreanca, ei trec cu lacrimi fiecare, pentru o decepțiune mare. Monica strânge destinul, că-i la Irina copilul, Pepe a rămas cu rana, de când nu mai e cu Oana. Irina și Columbeanca, Pepe și Guzăvoreanca, trec cu lacrimi fiecare, nicio decepție mare. Monica strânge destinul, când la Irine copilul, Pepe a rămas cu rana, de când nu mai e cu Oana. Irina și Columbeanca, Pepe și Guzăvoreanca, trec cu lacrimi fiecare, pentru o decepțiune mare. Con la Pepe a rămas cu rana, de când nu mai e cu Oana.